care este cel mai subestimat domnitor din tot evul mediu românesc. Azi am un candidat pentru dumneavoastră. A dat mai multe bătălii decât orice alt domnitor din tot secolul al XVI-lea. A luptat între un pașă renegat care dorea să ajungă el domn, trădător din propria familie și o mulțime de concurenți la tron. Toate acestea l-au făcut să domnească de numai puțin de 5 ori în nici măcar 7 ani. Cu el se încheie ultima încercare a muntenilor de a se răscula împotriva sultanului și începe o perioadă de extremă instabilitate politică, oferind otomanilor ocazia să-și întărească definitiv controlul asupra țării. Salut! Numele meu este Adrian Gheorghe, sunt istoric specializat în istoria otomană și medievală est-europeană și fac parte din echipa internațională și interdisciplinară de cercetare Corpus Draculianum. Înainte să începem, un mic anunț. Pentru strângerea fondurilor necesare remunerării harnicilor noștri editori, am deschis în sfârșit un cont de Patreon, aflat sub coordonarea editorului nostru șef. Radu de la Fumați este unul dintre cei mai subevaluați și mai uitați domni dinteni din toate timpurile și unul dintre favoriții mei absoluți. Astăzi vă voi arăta de ce și sigur vă veți înțelege de ce am această părere despre el. Radu a domnit, sau mai precis a încercat să domnească, într-o perioadă de maxime turbulențe și lupte intense, atât în țară cât și în regiune. A fost contemporan cu cel mai mare cataclism militar creștin din această regiune. Mai mult, chiar Muntenia s-a aflat atunci în cel mai mare pericol existențial din toată istoria sa, riscând să se aleagă cu pașă otoman pe tron. Moartea lui Neagoe Basarab în septembrie 1521 a încheiat o domnie relativ stabilă și liniștită, după care a urmat cea mai agitată și mai instabilă perioadă până la Mihai Viteazul. Acum intră în scenă Mihal Olu, sau română Mihaloglu Mehmed Bey, un renegat fiu al unui Mihail și care, după unii istorici cu care și eu sunt de acord, ar fi fost rudă, nu știm de ce grad, cu craiovești. Experimentat comandant militar otoman, această pașă de Nicopole a jucat un rol important în asediul Belgradului. La acea vreme, otomanii erau în plină expansiune, sub eroul de telenovelă, sultanul cu păr pe chest, Suleiman Magnificul. Cele mai importante puncte din regiune au căzut în doar jumătate de deceniu. Belgradul în 1521, cetatea Severinului în 1524, iar în august 1526, însuși regatul Ungariei a fost drobit în celebra bătălie de la Mohaci. În urma acesteia, tronul Ungariei, sau ce mai rămăsese din ea, a devenit obiect de dispută între Ioan Zapoioi, voievodul Transilvaniei sprijinit de poartă, și Ferdinand de Habsburg. Zapolia sau Zapoioi maghiară a fost un aliat important al lui Radu de la Afumați, oferându-i de multe ori refugiu și sprijin militar. Dar cea mai gravă consecință a acestei bătălii a fost că domnii români nu mai puteau contrabalansa excesele otomane. Până atunci, dacă sultanul cerea prea mult sau susținea dușmanii ai domnului, acesta se putea duce la unguri. Și invers. Această strategie funcționase mai bine de un secol. Relațiile cu Moldova nu au fost nici ele deloc bune. După 1523, mulți boieri moldoveni învinși și persecutați de Ștefăniță Vodă au pribegit în Muntenia. Refuzul lui Radu de Afumați de a extrada a condus la conflicte violente între cei doi vecini. Născut probabil în jurul anului 1500, Radu de la Afumați a fost fiul lui Radu cel Mare, sau cel puțin așa pretindea. Radu este numele său de domn, prin care făcea încă o dată trimitere la presupusul tău tată și care îi legitima pretențiile la tron. Interesant e că nu a fost singurul care să recurgă la această strategie de legitimare. Ceilalți frați săi au rămas în istorie cu același nume, Radu Bădică sau Radu Paisie. Am greu de crezut că Radu cel Mare rămăsese în pană de nume la nașterea fiilor săi. Cum să spun eu, i-am tibobo, o încurcătură, domnule. În cronica țării se spunea Radu Vodă cel Tânăr, spre a-i deosebi de ceilalți 5 Radu dinaintea sa și de mulți contemporani omonimi. Apropo,
Radu a fost cel mai comun nume în onomastica domnilor munteni. Mai multe despre acest nume într-un viitor episod. Radu de la Afumați a fost căsătorit prima dată cu doamna Voica, fiica unui boier bogat, Vlaicul Vornicul din Bucșa. Cu ea a avut 3 copii, pe Vlad, mort împreună cu tatăl său, pe Anca și pe Neaga. După moartea Voicăi, în 1526, Radu de la Afumați a căsătorit cu doamna Ruxandra, fiica lui Neagoe Basarab. Această căsătorie a fost o stratagemă politică prin care urmărea să se lege de familia craioveștilor, adevărații conducători, cei care puneau și defuneau domn. Din această a doua căsătorie a avut un fiu, pe Radu Ilie, ajuns domn pentru scurt timp în 1553. Satul Afumați, în județul Ilfov, reședința sa principală, a fost proprietatea bunicului, al lui Vlad Călugăru. O parte din sat a ajuns prin moștenire în stăpânirea lui Radu, care mai deținea posesiuni și în Transilvania, precum Vurpărul și Vințul de Jos. După decesul lui Neagoe Basarab, fiul său Teodosie, un tânăr de aproximativ 16 ani, a fost nominal succesorul. El a fost recunoscut de poartă și de regele Ungariei și pus sub protecția unchiului său, Marele Ban Preda Craiovescu. Însă, o facțiune a boierilor și în special cei din Buzău și pribegii din Moldova l-au ridicat pe tron pe Radu Călugărul, Dragomir, după numele său de Mirean, care l-a învins și ucis pe Preda Craiovescu la Târgoviște. Mihal Oulu Mehmed Bey, chemat inițial de Preda Craiovescu, l-a învins pe Radu Călugărul în octombrie 1521. Deși l-a reinstalat pentru scurt timp pe Teodosie, Mehmed a preluat de fapt controlul asupra țării. El a trimis pe Teodosie la poartă împreună cu tezaurul, dar și cu cele 32 de tunuri ale tatălui său. Apoi, surprize, a solicitat sultanului să fie numit el domn. Această mișcare a fost catalogată de istoricii mai vechi în mod cu totul deplasat ca încercare de a transforma țara în pașalăc, de parcă un pașă care acționa pe cont propriu decidea el în locul sultanului ce teritorii aveau să fie anexate. Că provinciile otomane nu se numeau pașalăc, v-am povestit deja în acest episod. Acțiunile lui Mehmed au fost pur personale, motivate și de relațiile pe care le întreținea cu craioveștii, adevărații stăpâni ai țării, cum vă spuneam. Însă, puterea lor se baza adesea pe armele și pe oamenii pașei. Renegat fiind, nu numai că acesta avea rude creștine influente la nordul Dunării, dar foarte probabil vorbea fluent limba țării. Deci, toate acestea l-au dus imediat cu gândul la luarea domniei pentru el. De ce să mai lupte el pentru alții când el avea tot ce-i trebuie ca să se facă domn? Un singur lucru, anume cel decisiv îi lipsea: confirmarea pe tron prin berat, adică diplomă, de către sultan. În fața acestei primejdii iminente, boierimea țării a uitat pentru un moment de disensiuni. Toate ca toate, dar nu domn turcit, adică musulman. Și asta era principala problema a lui Mehmed. Să fii musulman îți deschide oși la sudul Dunării, însă ți le cam trântea în nas. La nord, Stoica Logofătul Capuchehai, adică un fel de ambasador la poartă, a trimis veste în țară, citez, ca să ridice domn cât mai curând pe Radul Vodă din Afumați pentru a nu pierde țara de turci. Ceea ce s-a și întâmplat în ianuarie 1522. Primul său Hrisov păstrat este emis în 3 februarie 1522. În Târgoviște. Imediat a și luat măsuri de organizare a apărării împotriva forțelor lui Mihal Oulu Mehmed Bey. Din păcate, prea puțin știu că Radu de la Afumați este domnitorul român care a dat cele mai multe bătălii în tot secolul al XVI-lea. Le știm cu exactitate grație lespezii sale de mormânt, care consemnează numai puțin de 20. Să aruncăm un ochi pe cele mai importante. Radu a domnit de numai puțin de 5 ori și de fiecare dată a trebuit să-și facă loc bătându-se cu adversari majori. Principalul a fost, bineînțeles, Mehmed Bey, împotriva căruia fusese ridicat de boieri. În februarie 1522, pașa a intrat în țară cu forțe numeroase, dar Radu l-a învins la Glubavi, forțându-l să se retragă peste Dunăre. A revenit luna următoare cu forțe proaspete, silindu-l pe Radu să se retragă spre nord, însă nu direct, ci după numai puțin de 6 lupte. Ștefeni pe Neașlov, Clejani, Ciocănești, București,
Târgoviște și lângă Argeșel, unde se fabrică muștarul meu favorit. Ia cu sare, sau poate vrei moștar. Nu, muștar nu, că mi cauzează la stomac. Și mie. Toate în martie 1522. Cronicile menționează victorii inițiale la Clejan, însă înfrângeri ulterioare la Ciocănești și București, care l-au silit pe Radu să se refugieze în Transilvania. Așa s-a încheiat prima domnie, prilejuind următoarea tentativă a lui Mehmed de a lua tronul Munteniei. Revenit cu ajutor transilvanean, Radu îl învinge pe Mehmed în cea mai mare bătălie pe care a dat-o vreodată, anume la Grumaz Telorman, în iulie 1522, urmărindu-l pe pașă până la Nicopole și Șistov. Cred că nu vă surprinde cu nimic dacă vă spun că Mehmed revine luna următoare, provocând multe pierderi lui Radu la Gherghița, București și Slatina, în august 1522. Pierderi ce l-au forțat iarăși să se retragă în Transilvania, unde nu a stat prea mult. Împreună cu voivodul Transilvaniei, Ioan Zapoioi, trece munții pe la Rucăr în octombrie 1522, unde a avut loc o ciocnire, probabil nedecisivă, cu otomani. Radu a continuat urmărirea trupelor otomane, obținând o victorie la Dridu sau Dridih, noiembrie 1522, după ce a reocupat Târgoviștea pentru a treia oară. În 1523 a trebuit să-l înfrunte la București pe Vladislav al III-lea, fără succes. Haosul abia se intensifică. Țineți-vă deci bine. Nemulțumită de Vladislav, boierimea îl alungă pe acesta în octombrie 1523 și îl alege domn pe Radu Bădica, fratele natural al lui Radu de la Fumați. Dacă credeți că Vladislav dispare din cărți, vă înșelați amarnic. Radu Bădica abia că se ține 2 luni pe tron, că în ianuarie 1524 este ucis de otomani la București, ceea ce face ca Radu să reocupe tronul, Radu de la Fumați, pentru a 4-a oară, probabil fără luptă. Dar ca orice minune pe atunci, totul nu durează mai mult de 2 luni. În martie poarta reinstalându-l pe Vladislav al III-lea. Radu se retrage, ca de obicei, în Transilvania, de unde revine în septembrie cu ajutorul lui Zapoioi și reocupă a 5-a oară tronul. Vladislav e învins iarăși la Dridu și fuge de unde venise. Și iarăși vă înșelați dacă credeți că a rămas prea mult acolo, ori dacă minunea de a sta liniștit pe tron a durat de data asta prea multe luni. În decembrie, Radu nu are de ales și se împacă cu sultanul. De fapt, îl mituiește ca să-l recunoască domn printr-un gest extrem, anume oferindu-i mărirea haraciului de la 12.000 la 14.000 de galbeni. Nu a fost de ajuns. Sultanul rămânând suspicios, ceea ce permite revenirea lui Vladislav. Aici se creează o ciudățenie pentru noi astăzi, fiindcă istoricii moderni ne-au creat falsa impresie că domnii se succedeau așa, unul după altul. Unul venea, iar altul pleca imediat. Ei bine, între aprilie și august 1525, cei doi domnesc în paralel. Radu de la Fumați la Târgoviște, iar Vladislav la București. Locul unde domneau le trădează și susținătorii. Radul se baza pe transilvaneni, în timp ce Vladislav al III-lea era susținut de trupele otomane de peste Dunăre. Până la urmă, Radu a ieșit câștigător, rămânând în sfârșit singur domn până în 1529. Însă nu vă închipuiți, a dus-o 4 ani așa, trai pe vătrai. Doar domnea în Muntenia. Ca orice domn, Radu a fost asaltat și de alți pretendenți la tron. În noiembrie 1525 l-a învins la Brăila pe un pretendent sprijinit de Ștefănița al Moldovei, nepotul lui Ștefan cel Mare. O lună mai târziu, trupele sale conduse de banul Pârvu Craiovescu îl înfrâng într-o bătălie deosebit de sângeroasă pe un alt concurent, ridicat de data asta în Mehedinți. Cum am spus deja, Radu de la Fumați era la cuțite cu Ștefăniță. În februarie 1526, acesta atacă fulgerător Muntenia, ajungând până în zona Târgșorului. Radu nu i s-a putut opune, vecinul moldovean dispunând de armată puternică, mobilizată de fapt împotriva tătarilor. Până la urmă, la intervenția ungurilor și otomanilor, cei doi s-au împăcat o lună mai târziu, Radu fiind nevoit să-i predea vecinului său toți privegii moldoveni care conduseseră la aceste disensiuni.
Domnia sa fiind dominată de conflicte militare, principalul efort al lui Radu de Afumați a fost de a asigura stabilitatea internă și mai ales de a-și legitima domnia. A căutat revigorarea comerțului cu orașele Brașov și Sibiu, care l-au sprijinit în luptele sale anti-otomane, însă sașii tot încercau să-i forțeze mâna să treacă de partea lui Ferdinand de Habsburg. Comerțul cu Imperiul Otoman s-a extins după împăcarea din 1524, principalele produse exportate fiind animalele, cai, boi, vaci, grâul și sarea. Domnia a fost tulburată de răscoale ale țăranilor aserviți, horani, din grecescul horio, adică sat, înfrânți în lupta de la Poenari. Din timpul său datează primele cazuri documentate de pierdere a ocinelor din cauza incapacității de a plăti biuri mari impuse pentru plata haraciului sau a mercenarilor. Tare, nu? Nu. Schimbările frecvente de domnie ce creaseră în vest o faimă deloc măgulitoare Valahii porneau cel mai adesea de la partidele boierești. Radu de la Afumați a încercat, bineînțeles, să confiște averile celor deveniți hicleni, adică trădători, folosindu-le pentru a-i răsplăti pe boierii loiali sau pentru a face danii mănăstirilor. El nu a urmărit însă uciderea acestor boieri trădători, ci doar confiscarea averii. Armata îi era decisiv slăbită, drept pentru care depindea atât de mult de forțe externe. Vă reamintesc de cele 32 de tunuri ale lui Neagoe Basa trimise la poartă de Mehmed Bey în 1521. Deși se împăcase cu poarta în decembrie 1524, Radu de la Afumați a continuat să aibă o atitudine anti-otomană. În mai-iunie 1526, el a propus regelui Ungariei Ludovic al II-lea un plan comun de acțiune împotriva forțelor lui Suleiman Magnificul, care tocmai se pregătea pentru campania de la Mohaci. Planul său prevedea un atac simultan din față de către armata maghiară și din spate de către forțele muntene și transilvanene. Acest plan curajos nu s-a putut realiza din cauza discuțiilor prelungite, a tărăgănărilor de la Buda și a mobilizării prea încete a trupelor maghiare și transilvanene. Cum necum, otomanii, dacă nu au aflat exact ce și cum, bănuiau ceva. Prin urmare, i-au cerut lui Radu să-și trimită fiul pe Vlad ca gaj în tabăra otomană, ceea ce i-a tăiat de tot aripile domnitorului. A urmat ceea ce știm cu toții, anume dezastrul de la Mohaci, moartea regelui și ocuparea parțială a Ungariei de către otomani. Alianțele trebuiau recalculate deci. V-am spus mai înainte că sașii transilvaneni cu care Radu avea strânse relații comerciale îl tot băteau la cap să se alieze cu Ferdinand de Habsburg. La drept vorbind, cu regatul Ungariei, singura contrapondere religională la otomani, desființat, ce altă soluție anti-otomană îi mai rămânea lui Radu? Prin tratatul de alianță semnat în vara lui 1528, Radu se obliga să lupte alături de Ferdinand împotriva otomanilor și să nu permită trecerea acestora prin Muntenia. Cum era de așteptat, această alianță a tras mânia porții, dar și a partizanilor lui Ioan Zaporia, ajutorul de neprețuit de până atunci al lui Radu, dar concurent cu Ferdinand la coroana Ungariei, ocupate, cum spuneam, doar parțial de către otomani. În această luptă, Zaporia sau Zapoiei miza pe cartea otomană. Radu îi avea însă vecini pe otomani. Sper că ați observat până acum ce presupunea acest lucru. Mihalolu încă nu murise, că l-aș permitea să se joace cu otomanii, ăsta nu. Precum am spus, poarta otomană nu avusese niciodată deplină încredere în Radu de la Afumați, chiar și după eliberarea fiului acestuia, Vlad, prin intermediul lui Ioan Zaporia sau Zapoioi și a lui Petru Rareș, care supuseseră Transilvania și se alăturaseră porții, s-a căutat compromiterea lui Radu. Bineînțeles că Mehmed Bey nu a lipsit nici el din schemă, cum ar fi putut. Devenit autor principal al complotului, neopositul pașă urmărea de data asta să obțină tronul pentru fiul său. Există ipoteza că și o parte a boierimii, în special cea din estul Olteniei, a căutat sprijin la Mehmed Bey. Radu de la Afumați a fost asasinat pe 2 ianuarie 1529 la Râmnicul Vâlcea. Cronica țării menționează că a fost prins și decapitat împreună cu fiul său Vlad în orașul Râmnic.
Unele surse sugerează că ar fi fost ucis chiar în biserica de pe dealul Cetățuia. Autorii asasinatului au fost doi dintre boierii săi, Neagoe, vornicul din Pereș, și Drăgan, postelnicul din Merișan-Bucșani. Aceștia erau chiar rude cu domnul, fiind ginerii a două surori ale tatălui său. Mai mult, Neagoe fusese promovat de Radu, ajungând să-i fie dregător apropiat. Complotiștii au acționat rapid, iar Radu, luat prin surprindere, nu a putut să strângă oaste la timp. A încercat să se refugieze în Oltenia, la banul Pârvu Craiovescu, ruda sa, dar a fost prins înainte. Se pare că decizia de a-l îndepărta pe domn fusese luată într-o întâlnire a boierilor la Slatina, în decembrie 1528. Trupul domnului asasinat a fost înmormântat pe 4 ianuarie 1529 în biserica mănăstirii Neagoe Basarab de la Curtea de Argeș, sub o frumoasă lespede de mormânt unică în Muntenia. La pictarea acestei biserici contribuise activ în 1526, ceea ce îl făcea pe Radu Coctitor. Odată cu moartea lui, se întărește și mai mult controlul otoman asupra Munteniei, prin asta poarta încercând să prevină viitoare răscoale și alianțe secrete cu dușmanii săi. Și a reușit. Cu domnia lui Radu de la Fumat se încheie ultima încercare de răscoală anti-otomană în Muntenia până la Mihai Viteazu. Pe tron a ajuns Moise Vodă, fiul lui Vladislav al III-lea. Stați liniștiți că nici nu a rămas prea mult timp. Pentru multele sale bătălii, Radu a fost numit de urmaș cel viteaz. Deci da, în ciuda tradiției istorice că l-a subestimat cu totul, îl putem numi liniștiți Radu cel viteaz. Ei? Cum vă place asta? Acum chiar v-am convins să vă abonați și să aruncați cu galbenii noi. Dacă galben nu aveți, un like, un comentariu și propagandă cât cuprinde ajută cel puțin la fel de mult. Până data viitoare, așa cum Maria sa Vlad obișnuia să-și încheie scrisorile slavone, vă urez și eu, ca umil logofăt al său, cu toată inima, și Dumnezeu să vă veselească. Amin.